Gazele au deschis corul după un sfert de oră prin pătulea care a trimis un lop peste portarul oaspeților din interiorul careului. Misiunea academicii a fost ușurată cu 17 minute înainte de final, când Mande a văzut direct cartonașul roșu, după un faul din postura de ultim apărător asupra lui Sorin Chițu. În ultimul minut de joc, din timpul regulamentar, oaspeții au avut șansa egalării, însă un fundaj al gazelor a reușit să respingă balonul care era la un metru de poartă. Imediat la faza următoare, echipa lui Baciu a marcat cel de-al doilea gol prin Hamed Kone, care l-a învins pe Fulga cu un șut pe jos din interiorul careului. În afară de cele două goluri marcate, Academica a mai lovit de două ori bara prin Chițu și Stelian Stancu, însă în unele momente a dat multe semne de slăbiciune și numai norocul a făcut ca Baloteștiul să nu plece cu un punct din Trivale. În urma acestei victorii, Academica a rămas pe locul 3 în clasament cu 37 de puncte, la egalitate cu ocupanta locului secund, Rapid Suceava, și cu 7 puncte mai puțin ca liderul FC Voluntari. Un meci foarte greu și mă așteptam, sincer. Am văzut și echipa, am văzut Baloteștiul și prima etapă. S-a văzut că noi nu suntem în calibru în competiție, dar cât știu eu, frica de rezultat sau știu eu, presiunea puțin mi-a dat peste cap, mai așa. Eu chiar vreau să felicit echipa adversă care a avut un joc foarte bun astăzi. S-au acomodat mai bine ca noi cu teren. Poate că și se găsesc așa cumva o scuză că am făcut trecut pe sintetic și am trecut direct la teren. Dar totuși n-am avut posesia noastră, că de obicei n-am avut curaj să intrăm în posesie. În ciuda faptului că am avut un joc mai puțin reușit, totuși ocaziile de poartă n-au lipsit. Dar totuși vreau și mă aștept mult mai mult de la jucătorii noștri. Etapa viitoare, piteștenii vor avea din nou pauză. Asta pentru că Unirea Slobozia s-a retras din campionat.